Bine v-am regăsit! Ca materie, ființa umană este 96% apă, iar ca lumină este 96% vid. Cu siguranță conceptul de vid vă este cunoscut. Termenul de vid este temelia pe care se susține abordarea fizicii cuantice. Chiar dacă nu există o cunoaștere științifică a fizicii cuantice, și cu certitudine în România nu există, că în spațiul nostru totul trece prin prisma superstiției și a unei spirități fumeuze, cum se exprimă Jacques Collin, conceptul vă sună cunoscut din învățăturile școlii luminării propuse de G.Z. Knight, încarnarea Channeler a entității Ramta, sau din învățăturile străvechilor civilizații ca elementul eter. Nu despre Ramta vom discuta în această întâlnire și nici despre învățăturile apuselor civilizații, ci despre fizica cuantică și mecanica ondulatorie dincolo de superstiții. Vom învăța de la cei mai buni și în videoclipul de astăzi vi propun ca inspirație pe unii dintre cei mai prolifici cercetători ai momentului: Marc Henry, Gilbert Ling și Gerald Pollack. Marc Henry, profesor de fizică cuantică, inginer chimist și doctor în științe, se definește ca un căutător ce se străduiește să înțeleagă universul și legile ce îl compun, sub toate aspectele sale, fizice, chimice și biologice, în relație cu fenomenele electromagnetice și cuantice. Și există o lege supremă ca parte din tot ceea ce este, tot ceea ce se vede și tot ceea ce nu se vede, care întrece și din care emerge orice formă de viață. Există o lege care face posibilă trecerea virtualului în materie, o lege care în esență nu reprezintă nimic din punct de vedere material, dar care deține conștiința oricărui potențial. Sunt Gabriela Braniștă și trăiesc în Apusenii de poveste. Astăzi vă invit să realizăm detur prin miezul istoriei cercetării științifice pentru a că apa nu se reduce la formula hidrogen-2-oxigen. Dacă apa este redusă la formula hidrogen-2-oxigen, atunci cu siguranță nu există nicio șansă de a înțelege cu adevărat cum funcționează ea. Și nu-i așa? Este absolut vital să înțelegem apa ca ființe participante la mișcarea vieții. Sunt o infinitate de motive pentru care este vital să înțelegem importanța apei, din care eu extrag acum două. Tot ce are viață conține apă și ființa umană este constituită din 96% apă la nivel molecular. Vom surprinde cel puțin 100 de motive în această expunere care ne vor determina să gândim în sfârșit că apa este mai mare mister de pe planetă și că ceea ce se cunoaște până în acest moment despre apă este doar o parte din ceea ce ea reprezintă de fapt. Dar despre ce apă este vorba? Apa este materia care participă material și conceptual prin tradiții și filozofii de la începuturile ființei umane, capabile să gândească despre viață și sine. De la începuturile sale, omul gânditor a descoperit cele 5 elemente clasice: apa, pământul, focul, aerul și eterul. Încă din antichitate, apa este identificată ca unul dintre elementele importante, participante la manifestarea legilor vieții și universului. Astăzi, conștientizăm din ce în ce mai intens că apa este elementul cel mai fascinant și mai complex al vieții și al științei despre viață. În istoria cercetării, apa era considerată până în secolul XVIII o substanță ce nu putea fi descompusă, deci un element, pentru că elementar înseamnă primar, de bază. Deci apa era considerată un compozit, nu putea fi împărțit în subelemente. În secolul XVIII, odată cu descoperirea curentului electric și a bateriei de tensiune, a fost descompusă prin realizarea procesului de electroliză, care a condus la descoperirea faptului că apa nu este un element, din moment fost separat în două substanțe, sau mai bine spus, în două gaze. Primul este hidrogenul,
cel de-al doilea este oxigenul. Și cum se degajă două volume de hidrogen pentru un volum de oxigen în procesul de descompunere a moleculei de apă, s-a dedus că formula apei ar fi hidrogen 2 oxigen. Deci formula chimică cu care se identifică apa a fost dedusă în urma procesului de electroliză. Când o moleculă de apă este descompusă, ea generează mai mult hidrogen decât oxigen. Din acel moment, apa a devenit hidrogen 2 oxigen. Dar apa poate fi redusă la formula hidrogen 2 oxigen? Se pare că nu, deoarece apa are proprietăți care sunt incompatibile cu formula sa chimică. Este un fapt pe care toți l-am observat, însă nu am știut ce să gândim despre metamorfozele fascinante ale apei. Știm foarte bine că, supusă la temperaturi scăzute, apa se transformă în gheață. În fizica pe care toți am studiat-o mai mult sau mai puțin, există o lege la care se supun majoritatea substanțelor, și anume că atunci când se realizează trecerea de la starea lichidă la starea solidă, volumul se reduce, substanța solidă devenind mai densă decât substanța în starea sa lichidă. Însă, apa este singura care nu se supune acestei legi general valabile. Ea refuză. Prin înghețare, apa devine mai puțin densă. De aceea, gheața plutește în apă. Fenomen incomprehensibil și cu totul bizar de nesupunere la legile așa zis universale. De câtă obrăznicie, nu-i așa? În consecință, apa nu poate fi redusă la formula hidrogen 2 oxigen, tocmai datorită particularităților sale în afara legii. Proprietatea surprinzătoare a gheții de a pluti în apă a fost cunoscută încă de pe timpul lui Galileo Galilei. Au fost nevoie de 400 de ani de cercetare pentru a explica acest fenomen pe care toată lumea îl poate constata dintr-un singur gest, acela de a pune câteva cuburi de gheață într-un pahar cu apă. Cu siguranță fenomenul este de o complexitate covârșitoare, din moment ce au fost necesari 400 de ani de cercetare. Astăzi, explicația fenomenului există. Au fost necesari 400 de ani de cercetare, deoarece în tot acest timp și-a făcut apariția o nouă știință, denumită fizica cuantică. Până la finele secolului XIX, oamenii de știință au avut impresia că totul a fost descoperit și înțeles. Odată, de exemplu, cu legile mecanicii lui Newton și legile lui Maxwell în electromagnetism. Toate cercetările secolului XIX se bazează pe legile fizicii clasice, care sunt la baza revoluției industriale, care domnește încă. Fizica secolului XIX este triumfantă și domnește, pentru că tot ce înseamnă mașină este o creație a acestei epoci. Fizica secolului XIX a crezut că știe totul, că metrizează totul și că ar fi înțeles totul. În momentul în care a fost adresată oamenilor de știință întrebarea: de ce gheața în apă? Niciun răspuns din partea fizicii secolului XIX. Vom aborda subiectul apei înghețate în colocviul din 18 mai, când vom uni spre înțelegere cercetările a 4 mari coloși ai științei: Pascal Montré, Gerald Pollack, Gilbert Link și Marc Henry. Până atunci, este timpul să descoperim povestea apei celulelor tale, denumită de-a lungul timpului apă legată, apă interfacială, zonă de excludere, apa traformă a apei, apă morfogenetică, cristal lichid, apa nouă, în funcție de modul în care a decurs în diferite colțuri ale lumii cercetarea despre apă, apa de la nivelul celor care, atenție, nu este hidrogen 2 oxigen. Apa este un lichid extrem de complex, iar proprietățile ei extraordinare nu pot fi înțelese cu adevărat decât în cadrul fizicii cuantice. În absența celei de-a 4-a forme a apei, viața, în 1920, cu experiențele agronomului american Rose Egan Gardner, care dirija divizia de chimie agricolă din cadrul Universității Minnesota.
Gardner observă că semințele menținute în sare, ce permiteau o slabă presiune osmotică, sunt capabile să extragă apă dintr-o soluție saturată. De asemenea, experimentul continuă cu observația că, supuse unor condiții uscate, ca un desicator conținând acid sulfuric, varietăți de cactus nu pierd decât 10% din masă, iar capacitățile germinative ale plantei nu sunt deloc alterate. Concluzia experimentului conduce la că apa dintr-o celulă nu se comportă în niciun caz ca apa lichidă, liberă. Dovadă este cactusul, care ar fi trebuit să fie complet deshidratat. În asemenea condiții, cercetătorul Ross Gardner lansează ideea existenței unei forme speciale de apă intracelulară, denumită apă legată, în opoziție cu apa liberă. Și toate acestea se întâmplau în 1920. Însă, cercetarea este oprită, de-a dreptul deturnată, în 1922, odată premiul Nobel în medicină, când Archibald Vivian Hill, prin disecția unui mușchi de broască, demonstrează de manieră definitivă că existența unei ape intracelulare, având proprietăți de apa lichidă, este în fapt o himeră. O asemenea dogmă a emis obligatorie începând cu 1941 noțiunea de pompe ionice, funcționând 24 de ore din 24, utilizând ATP, adenozin trifosfat, și asigurând trecerea ionilor prin membranele celulare. Celebra pompă sodiu-potasiu este un concept analizat și studiat în citologie și este propus în anii 70 sub denumirea mozaicului fluid, model care este considerat cel mai acceptat și care este valabil, din păcate, și astăzi. Se face că mediul intracelular este bogat în ion de potasiu, sărac în ion de sodiu sau clorură, în timp ce mediul extracelular, dimpotrivă, sărac în ion de potasiu și bogat în ion de sodiu sau clorură. Parametrii demonstrați de Vivian Hill în 1922 au fost refăcuți în 1970 de Gilbert Link pe întreaga gamă a activității apei și descoperirea biochimistului american șochează prin faptul că demonstrează că nu există nicio apă lichidă liberă în mușchi. Problema pe care o Gilbert Link în cercetarea sa presupune: dacă este comparată energia disponibilă ATP în celulă și consumul necesar pentru a pompa ionii de sodiu contra potențialului membranar, constatăm că deficitul energetic sau consumul de energie este între, atenție, 1500 și 3000%. Experimente științifice au demonstrat, privind transferul de potasiu, că, în efect, cheltuiala pe care o presupune funcționarea unei pompe ionice ar fi disproporționată, imensă, imposibilă, în raport cu capacitatea de producție celulară de ATP. Descoperirea cercetătorului american de origine chineză Ling nu face altceva decât să reconfirme ceea ce de fapt se descoperise în 1920 în experimentele realizate de Ross Gardner la Universitatea din Minnesota. Drama este că, prin intervenția lui Vivian Hill în 1922, s-au scurs în van 40 de ani de cercetare, timp în care generații întregi de biologi au fost educați dogmatic și limitativ în ideea unui sac de apă lichidă, delimitat de o membrană semipermeabilă, supusă ecuației lui Jacobus Henricus von Hoff, laureat cu Nobel pentru descoperirea presiunii osmotice în 1901. Demonstrând de manieră definitivă că nu există o apă intracelulară diferită de apa în stare liberă, Hill conduce lumea medicală în direcția greșită, direcție și greșeală pe care o resimțim din plin, prin faptul că nu există explicații pentru natura maladiilor. Nu există tratament împotriva cancerului. Nu există o înțelegere a modului în care funcționează corpul uman. Și, evident, există microbi, există cauze sexuale, există superstiții și medicamente.
multe medicamente. Descoperirea lui Ling conduce la încălcarea primului principiu al termodinamicii și cauzează durere în orgoliu și personalitatea cercetătorilor nobeliști. În plus, implementarea ei ar dărâma din temelii medicina. Încălcarea flagrantă de către celulă, pentru că ea este vinovată și nu Gilbert Ling, a primului principiu al termodinamicii, încălcare ce anulează o parte considerabilă din fizică și chimie, a fost evocată de un număr redus, extrem de redus de cercetători, prin lucrări ca Pascal Montré în Franța, Gilbert Ling și Gerald Pollack în America. Cercetări pe care le vom analiza în colocviul din 18 mai pentru a înțelege conceptul apă interfacială sau apă intracelulară, concept ce ne va ajuta să înțelegem care este apa pe care trebuie să o consumăm. Revenind, se înțelege că în celula umană nu este prezentă apă în stare liberă, lichidă, ca hidrogen 2 oxigen, așa cum o cunoaștem, ci apă intracelulară, structurată în multistraturi, care nu se comportă în același mod în care se comportă apa lichidă. Ionul de sodiu se trezește efectiv exclus din mediul intracelular și pentru a penetra membrana celulară se presupune că el pierde primul strat de hidratare. În opoziție, ionul de potasiu, având primul strat de hidratare deosebit labil, își asumă riscul de a-și croi un drum către apolarizat stratificat pentru a reveni în straturile proteinelor. În aceste condiții, pompele ionice, denumite și demonii din celulă, concept lansat de matematicianul scoțian James Clerk Maxwell, sunt inutile. Da, ați auzit bine, inutile. Pompele ionice sunt inutile. Membranele celulare nu au rolul de a împiedica pierderea potasiului către mediul extracelular, ci pur și simplu se definesc ca adevărate portaluri destinate să controleze și să regularizeze trecerea electroliților. Această teorie va fi validată de experimentele cercetătorului Gilbert Ling, care va demonstra că potasiul va rămâne în mediul intracelular chiar și în condițiile în care este extras din membrana celulară. Într-un asemenea context, cercetătorul american Gerald Pollack repune în discuție conceptul de apă interfacială, botezată în 2010 Easy Water sau excludere. El concluzionează că zona de excludere conține apă sub forma unui cristal lichid, constituit din straturi hexagonale țesute unele în altele și prezentând un raport oxigen-hidrogen, atenție, de 2:3. Și revelația, apa intracelulară nu este hidrogen 2 oxigen, ci hidrogen 3 oxigen 2. În concluzie, în corpul tău nu există apă liberă, ci apă celulară cu o anumită încărcătură electrică și caracterizată printr-o mișcare geometral-magnetică, apă denumită a patra formă a apei. În asemenea condiții, întrebarea esențială devine: ce apă trebuie să consumăm? Distribuirea geometric-hexagonală a particulelor de hidrogen va crea un vid. Ființa umană, compusă la nivel molecular din 96% apă, devine 96% vid. Aici intrăm pe teritoriul fizicii cuantice și a mecanicii ondatorii, învățătură care ne va dezvălui un mister cât lumea vechi, că apa pe care trebuie să o consumăm este apa ce a păstrat cinetica și, evident, nu apa stătută din recipiente de plastic. Apa stătută din sticlele de plastic și-a pierdut încărcătura energetică originală și s-a încărcat cu memoria substanțelor toxice și a agenților patogeni. Ca o reflexie, moda apei a urmărit un singur scop: vânzarea plasticului. Reflectați! Până atunci, ne revedem online la colocviul 18 mai.
Povestea apei continuă pe canalul de YouTube Apusenii de Poveste. Până atunci nu uitați, hrăniți-vă cu apă. Pe curând!